pe plug. Onorat gazdă de la această casă, trai vestit și boieri de viță nobilă aleasă, ne primiți urarea noastră. Primim! Sara lui Vasile Sfântul, ne fura căciula vântul și a adus-o la fereastră, chiar aici la dumneavoastră. Iată s-a serat și noi am plecat, să vă colindăm, să vă bucurăm. 7 voinicei toți cu zurgălăi, 7 fiți frumoși ca și inimoși. 7 voinicei toți cu zurgălăi, 7 fiți frumoși ca și inimoși. De prin munți și de prin văi, adunați-vă flăcăi și strigați odată: hei, hei! La bună seară, gazdă aleasă! Am venit să vă arăm o brazdă, pe aici pe la dumneavoastră. Ia că a trecut un an de când nu vă mai ura la jam. Și acum am venit iară să vă urăm la jam afară. Și am venit să vă urăm și pe toți să vă întrebăm dacă aveți loc de arat și fete de măritat. Fânt destul aveți la vite, les cu picioci în pivniță cam câte, dar să nu vă bate gândul că am venit să vă facem recesământul. Treaba asta are statul, noi suntem doar cu uratul. Și încă o dată, mai voinici, cu ciorii și cu optinci, dați-vă odată rotă de la ușă până la portă și strigați odată: hei! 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 A venit ca fiecare să vă facem o urare din bătrâni, căci au fost oameni buni, au ținut cu sufletire obiceiuri din iubire. La mulți ani cu fericire și la anul să mai fie! Ia mâna, bă! Aho, aho, copii și frați, unchi, mătuși, veri și cumnați, militari, doctori, studenți, profesori și ingineri, scafandri și alpiniști, vânători și polițiști, copii tineri și bătrâni, într-un cuvânt, frați români, stați puțin și nu mânați și cuvântul ne ascultați. Dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră. Dați-vă lângă perdele și ascultați vorbele mele, că e urare de mai bine pentru anul care vine. Ia mai mână! Ușorul se pornește și începe a ura la casa colindată. Iar mai grea o vătimare, semn nebune anuale, semn nebune de belșug pe sub braza de sucuk. Ia mai mâna! Mânați, băi, feciori plugari, și vă dați lângă brăzdar și mai trageți 10 brazde pentru noi și pentru gazde, pentru un an și pentru altul, să întărim feciori uratul și pușcați feciori din jdici, că ne apucă noapte aici și avem de trecut păduri, văile și munți suri și o poiană minunată, care și părintele Vasile Lucaciu a orat-o ricând odată. Ia mai mâna, băi! S-a ridicat într-un an și mărit împărat Traian și-a pus plugul său să are cu oboi și 5 brăzdare. Toată ziua că o lucrat, brazdă lat o răsturnat, iar în brazdă o semănat grâu mărunt și grâu de vară, dă Domnul să răsară. Rotă în brazdă, mai flăcăi și pușcați cu șghiciuvei. Încărca-vă 12 cară și s-o dus cu ele la moră. Iar hoța cea de moră, când văzu atâtea care, o pus coda pe schinare și-o luat-o în jos la vale. Iar morarul meșter bun, i-a ieșit la moră cu un ciocan în drum și-a apucat-o de călcâi și-a așezat-o pe căpătâi și i-a dat cu ciocanul în șele și-a pus-o la loc pe mesele. Și-o chemat 7 feciori încă pentru 7 mori și încă 7 fecioare adunate de până alte 7 sate să le hie de ajutor la coptul colacilor, iar colacul cel mai frumos să vă fie de folos
noaptea pe la cântători, când vă vin dragi urători. Ia mai mânați, băi! Vă urăm și vă bucurăm, tot ce vă doriți să vă împliniți. Ani cu bucurie și cu veselie, de la tinerețe până la bătrânețe. Ani cu bucurie și cu veselie, de la tinerețe până la bătrânețe. Anul nou ce-ați așteptat să vă fie belșugat, tot cu grum și cu porumb, dăruit de Domnul Sfânt. Cu suioc verde pe jos, rămâneți toți sănătoși, casa să vă fie plină de a cerului lumină. Ziua Sfântului Vasile să vă fie toți spre bine. Ia mai mânați, mai flăcăi! Cât păr este într-un cojoc, să vă dea Dumnezeu să aveți atâția prunci pe lângă foc. Câtă șindrilă este pe casă, să vă dea Dumnezeu să aveți atâția euro pe masă. Câte flori sunt pe câmpie, să vă dea Dumnezeu să aveți atâția cai în herdelie. Câte pietri sunt la munte, dea-vă Dumnezeu să aveți atâția porci, vaci și oi cornute. Ia mai mânați, mai flăcăi! Și acum, la sfârșit de an, Lugușorul Năzdrăvan vă urează la mulți ani. Și într-un anul care vine, vă urăm numai de bine. Voie bună, sănătate, bucurii și spor în toate. Cei de afară să înflorească, cei din casă să trăiască. Iar din nou când vom veni, la anul când vom găsi, să vă găsim numai cu bine, la mulți ani, cu fericire. Verde iarbă deasă, gospodar din astă casă, o rodească-vă norocul, că am auzit că asta e porcul. Coborâți din pătărnați, o dărabă de cârnați și o dărabă de slănină, cât capota la mașină, să ne ajungă o săptămână, la anul și la mult.